Ei, salutare toată lumea, numele meu este Paul și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft, Paul's World. Înainte să începem, vă ruga foarte mult să apăsați acel buton de like pentru a mă încuraja și pe mine să fac cât mai multe episoade și din câte am văzut nu prea. Apăsați acel buton de like. Ce vreau să vă spun? Înainte, dacă în episodul anterior, deja m-am bâlbâit, așa, aveam podul, începusem podul undeva pe aici. Pe aici, cred. Opa, am fiind dropuri, ca de obicei. Și am zis, bă, nu, e prea lat, era cam, să zicem, de undeva de aici, pe undeva până aici, cam așa, era prea lat. Și am zis, bă, mai bine fac, uite așa, drept și, na, l-am făcut așa. L-am făcut off camera și, de fapt, nu l-am făcut off camera, am filmat. Dar uitasem că eu pusesem deja un episod cu podul. Și când am intrat pe YouTube, când am vrut să postez episodul, am văzut că mai am un episod cu podul care era acolo. Și am zis, bă, nu mai postez pe ăsta că am unul, opa. Bă, uite recu. Așa. Și zic, bă, hai să fac așa, las așa, nu mai sparg iarăși să încep să fac chiar podul. Și filmez, direct, așa. Și în acest episod vom termina podul. Hai să ne culcăm că vine noaptea. Da, am mai pus eu pe aici. Hai mă, ce faci? Am pus niște de-astea. Mai am câteva de-astea. Hai să ne culcăm. Pe bune. Băi, ce mi face? Hai mă, mai repede, băi. Băi, gata șeful, uite șeful, gata. Șeful. Șeful. Please. Băi, pe bune, hai. La miezul nopții mă las să mă culc. Ok, gata. Așa. Și da, în acest episod vă termina podul. Și vedem dacă ne mai rămâne timp să mai facem ceva. Poate mai facem. Hai să începem. Stai, op. Băi, ce face fuge ăsta? Aveam ceva la shift, nu s-a apăsat ca lumea. Așa. Bă! Ce naiba? Iar m-a pus să în drum. Ați văzut că mi-a pus blocul, după aia mi l-a luat. Of. Voi juca pe Peaceful. Din câte... Oh my fucking god. Din câte am văzut, aveam multe feint drop-uri, prea multe feint drop-uri mari. Din cauza că jucam cu difficulty, frate. Deci, cum de pe Peaceful nu mai aveam așa feint drop-uri. Și da, până voi face calculatorul. Uite. Bă, deci până voi face calculatorul, asta este. Bă, dar eu nu mă pun în drum. Dă-te... Ia uite-l. Ne. S-ar putea să auzi niște câini pe fundal că latră. Asta este. Bă, ce naiba! Că deja mă enervează.
Da, chiar mai că stau așa. Ia uite. Hai, ia. Să faci mișto de mine rău. Ce? Mamă. M-a abțis să nu jur. Ia! Nu. Chiar azi credeam că o să cad. Bun, și aici cum? Așa, da. Bun, am terminat și podul, de fapt, decât drumul, așa. Și ce vreau eu acum, am lemn, Hai că uite, am lemn o grămadă. Așa, hai să facem niște, uite, avem aici o crafting table. Să facem niște gard. Stai, cum se face gardul? Parcă așa, cu de-astea. Oare așa? Nu așa. Așa? Nu, asta e poarta. Așa se făcea. Da. Luăm jumate aici, punem aici. De fapt, hai să mai facem. Și lemnul ăsta. Facem niște lemn de ăsta. Hai mă! Așa, punem 16 pe aici, 16 pe aici. Facem așa. Bun. Avem un stack și 8 bucăți. Și ne-a mai rămas niște de-astea, niște oac de-astea, frunze de-astea. Și vom face și un acoperiș ceva, gen așa. Bun. Gândeam că o să pună mai sus. Dar nu. Una, două. Una, două. Una, două. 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 Așa vom face. Se egale? Hai că se egale. Bun. Opa. Aici. Ce ai făcut, mă, greșit undeva? Oh my god. Am greșit aici. Da, asta e, vom face așa. Și aici vom pune așa și asta e. Aici nu pot. Și cred că vom încheia acest episod. Hai să punem, de fapt nu, că va trebui să mai facem așa. Așa. Așa, dar vor trebui de 3 făcute. Ceva în gen așa. E ca să nu dau cu cap. Așa. Cam așa va veni podul. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut. Să mă încurajați și pe mine să fac cât mai multe episoade și să vă abonați desigur.
iar noi desigur ne vedem data viitoare.